Hei și bine v-am găsit la un nou episod. Azi o să facem un episod de GTA mai special. Uh, da, azi o să turnăm mașini. O să sunăm la mecanic. Am cumpărat o mașină nouă. Mai exact, imediat vă arăt ce mașină. Tezeractul l-am luat. Imediat vine. Imediat vă arăt. Ok, de la Legendary am cumpărat Tezeractul ăsta. Dacă mai vreți episoade cu GTA, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Mi-a venit Tezeractul. Hai să mă bag într-o parte. Dau și un Q, ok. Hai să mergem la tuning. Hai la tuningul ăsta de aici. Se aude frumos mașina. Așa. Aoleu! Ia niște curbe. E puternică mașina. Nu vreau să ciobez, deja am ciobit-o. Oleu! Ma. De dimineață, nu prea facem curbe. E bă, m-am trezit, băieți. Ok. Armură. Brakes. Da. Cam, ia. Asta îmi place. Da. Ok, engine level 4. Nu. Da. Ăsta am plăcut, nu? Headlights. Da, bro, dar se vede. Asta vreau să. Da, vreau să. Să-mi pun un black light. Livery. Asta pare, da, stai că nu vreau acum. Respray.
n-am. Ok, o să ne punem Sport Chrome Rims. Îmi place că toate sunt free. No, Stock Rims. So. Parcă așa, da. Wells, shell color. Cum arată la fel, nu? Arată mega așa. Windows. Ok, am terminat o mașină. Ia să vedem. Hai să mergem la aeroport. Deci o să fac așa. Aeroportul fiind pe aici, gen pe aici, pe undeva, deci pe aici. O să mă dau jos de mașină. Să vedem cât de rapid e o să mergem. O să dăm la Vihai, să dăm return. Și o să mă sun la mecanic. Și o să ne luăm opresorul MK2. Ce mai e pe sesiune cu noi? Ok, ok, mi-a venit opresorul. Hai fără muzică. Da, mai încolo. Aici. Duc pe mă. Hai, sper să mi dea. Dacă nu... Nasol. Dacă nu mi-l dă. De obicei, nu ar trebui să mi dea, că e departe, dar... Eu zic că o să mi-l dea.
Da. Deci, ce pot zice? Am rămas fără mașină. Am rămas aici singur. Apare nu puteam să chem un mecanic. Și acum ghici ce? Hai să vedem dacă mai sunt pe aici elicoptere de la aeroport. No. Căcați. Hangarul meu e... hangar. Doar să merg spre iaht unde am elicopter, da. Mă bată mamă. Să mor tu că nu mai e niciun elicopter. Uite elicopter. M-a salvat. M-a salvat elicopterul. Am crezut că poți cu mecanic, știi? Din păcate nu poți. Da, asta nu e o problemă. Militari direct. Ok, o să mergem să luăm altă mașină acum. Hai mai întâi să aterizăm. Mai încolo. No, merg prost. Fuck. The best parking in the world. Și acum ca să fie treabă. Mă ia poliția? Nu cred. Ba da, mă lua poliția. Hai să sunăm la Lester ca să ne lase în pace. Chiar dacă nu e caz, dar hai să sunăm totuși. N-am chef să mă alerg cu ăștia. Hey, what's going on? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Ok, acum hai să mergem mai jos. Mai căutăm niște mașini. O am. Cred că o am. Asta nu am. N-am bikerul ăsta. Ok. Să ne luăm pe așa. Order. Ok. Înainte de toate să mergem la... Ce mă enervează. O să mergem aici, o să mergem la mecanic și să testăm mașina pe care adineauri am luat-o și am curat-o. Stați că vreau să văd... Am deja 14 minute. Ok, o să merg aici să iau Tezeractul. Da, bro, da. Ok, știu mașinița. Hai să agățăm, ca zice, hai să nu. Ia că vreau să văd.
O, da. Prinde, dar nu e... Nu pot să zic că e wow mașina. E rapid acolo cât de cât. Cu engine 4 nu prea e... Băi, și handicap. Capaci. Bă, tu vrei bătaie, mă? Ha, mă, vrei bătaie, a? Ia bătaie. Ăștia deja au trimis elicopter de la Ostea. Deci n-are cum să mă găsesc, doar dacă... Stai că stau sub pod. Stau sub pod. Bro, vine poliția în apă, omule. Vine poliția în apă, what the fuck. Wait, what? Ce se mai și lovește pe... Doamne, ce oameni. Să mor de mă. La poliția asta chiar că nu scape nimica. Ok, să luăm motocicleta pe care am comandat-o, nu știu dacă a venit. Cred că s-a livrat. Da, Shotaro. I want Shotaro. Ok. Sujole. Ok. Și le așteptăm. E sus pe văd. Imediat. Ne urcăm pe tomberoane și așa. Și gata, trebuie să ne... Sper să nu dai peste ea, așa, mersi. Hai să mai facem și o plimbare cu ea să vedem cum se simte. Parcă motocicleta este mai rapidă decât mașina pe care am comandat-o adineori. Parcă. Și nu-i tonat asta. Aia am tonat-o pe Engine 4. Bine, motocicleta este mai rapid, e clară că e mai ușoară decât mașina. Ok. Băgăm brakes, 100% engine-ul 4. Nu. Nasul fără alea.
Ne-am tunat-o și pe asta. Hai să vedem. Parcă arată altcumva. Hai să vedem. Ce viteză prinde, omule! Motocicleta asta e next level. E mai rapid decât mașina pe care am luat-o. Să mergem la magazin de haine. Nu știu, next level, bro. Next level. We've got the biggest selection in San Andreas. Da, asta arată chiar șmecher. We have more in the back. Arată chiar șmecher ăsta. Thanks. Hope you have a great day. Ce mă? Ce mă? Ce zici, mă? Ce zici, mă? A, fugiți acum. Aha, l-am luat pe capotă. Oleu! Da, vedeți, vin la bătaie și după le arăți cuțitul și nu-mi place cum e aici. Ok. Oleu, m-am dus în fix în ala. No, bro, hai că luăm... o să mai... Atât vă zic, o să mai turnăm o mașină la episodul următor. Acum haideți să mergem să ne găsim o mașină, o casă luxoasă, un luxury house. Aha. Să rămână.
Sunteți... I'll bring it to you. Am scăpat de poliție. Lasă-mă în pace. Ia mă, treci noi, bă. Bă, dă-te dracu, jocule. Deasupra... Nu, cu aia, lasă-mă. Ați terminat? Ce? Eu fac episod pe YouTube. Bugetear, mă. Ok, haideți vezi să mergem să... Oleu, ne luăm de luxul. Ce ai făcut la, la matematică? Bă, nu pot așa de greu, m-am descurcat. Ah, nice. Și ce de unde ne așa de luxul? Ne-am aruncat ziscă. Ne-am luat de luxul, îți place mașina? Da, Da, știm, o știi măcar, nu? logic. Ok. Hai să vedem să ne găsim un apartament de lux. Dă și tu o idee, ceva. Ce vrei să faci? Să-mi găsesc un apartament de ăsta, un penthouse ca lumea. Nu. Da, du-te pe telefon. Imediat asta. Bun. Fii atent, deci dăm la telefon aici, dăm la Te duci la internet, te duci la... Dynasty, parcă. te duci la, nu, acolo la Destiny 8 acolo. De acolo. Da, știu. De pe aici, mai scurt. Aha, unde? Deci Eclipse, Penthouse Suite 1, 10 mașini. Bai. Select Interiors. Aici ți-a fost Modern, Moody, Vibrant, Sharp. Ia cum e modern. Aha, modern, normal. Purchase Property. Eclipse. Ce? Ce zice acolo? Stai că nu văd nimic. Gata, am venit. Nu că nu veneam nimic, știi? Gata, mi-am luat-o. Acum să văd unde e. m-a sus. Aici oare? Nu, aici e Clubhouse. Stai. De dracu mi-am cumpărat-o, bă. Nice. Ori nu mi-a ajuns, ba? Imposibil. Cam uite așa. Nu, așteaptă. Așteaptă. Vreau, doar caut prima poate. Da, nu vreau să... Ce are bă asta să se... Ce bă, te lovești de mașina mea și faci ca handicapată? Mie îmi place schema asta, fii antenă. Mă duc aici. Direct tag live ne duce, mă. Shit. Dar tu nu mi-a venit, mă, casa. A, mi-a dat țeacă, mă. Mi-a dat țeacă jocul. Mi-a dat țeacă jocul. O să fie mai pe aici? Ia uite-te, poate pe aici pe undeva. Nu. Bă, mi-a dat țeacă jocul. Ba, ăștia la test la 5 minute, i-am terminat. Ce? Mă știu, ăștia nici măcar nu au ajuns la a doua parte. Și mai au 5 minute, i-am terminat. Bă, da, ăștia mi-au dat țeacă, mă. Bă, dar poate, nu știu. Am uitat, nu m-am jucat ăsta. M-a jucat, dar... Mi-a dat ăștia țeacă. Mi-a dat jocul țeacă, omule. Sau și ăsta? Nu, ăsta e web farm-ul. Ăsta e night club-ul. Deci jocuri... Nu.
E Cash Factory. Cred că casa aia de lângă H-ul ăla de acolo, de lângă chestia aia cu H. Mai sus, mai sus. Sus. Acolo, pe aia. Ia vezi, pe aia. Ia Au vezi, un vezi acolo? apartment, da mă uite. Ia vezi că aia cred că e. Unul dintre ele. Aia. Ia vezi. Da mă, da mă că la apartament. Cred că deja l-aveai, nu știu. Nu l-aveam. Aveam mai multe apartamente, dar nu l-aveam pe ăla. Că aveam empty, mai aveam un loc acolo. Mă, asta merge pe vibratoare. Da, mai. Da, s-a băgat acum update, că înainte nu era așa. Gen update, ce sens? Că arată cu verde aundurile. Mă uite și pe astea. E, ce frică e. Cred că asta e, că văd imediat. Da, asta e. Aveam 2 etaje, fie antenă. Deci, da, tat. Da, tat, hai să ne uităm pe telescop. Bă, ce se aude, mă, zici că e scârt. Bă, ce ai făcut, mă? S-a stricat. O, da, așa față, da, bă. Bă, ăsta nu mă lasă să ies afară, bă. Ne simți ce jocă. O, pe aici am dressing, bă. Nice. Măcar știu unde vin acum să mă schimb. Mai avea la toate porcările de... Și baie n-am și eu. O, ia uite mă, direct setup de game. Dar am o întrebare, ăsta aici, eu n-am baie, mă? Am ce. Cred că sus. Că dacă nu am baie, what the fuck, România, gen. Ai, mă, na. Acolo, aici. Da, uite, aici am baie. Da, mă, era cool să n-am baie. Păi da, unde mă mai căcam eu? Modern, frumos, să ieșim. Enter am și garaj, băi, și mecher rău atunci. Da, bă, băieți, băi, cred că vă las, avem deja jumătate de oră de când filmăm. Da. Ceau, eu am fost Darius și ne vedem data viitoare.